nou auzit de Amsterdam. Astăzi o să-ți prezint câteva sfaturi care te vor ajuta în călătoria ta în Amsterdam. Atunci când călătorești singur, cel mai bine este să-ți planifici călătoria. Înainte să plec, vizionez câteva videoclipuri despre orașul în care voi pleca și mi-aleg ce locuri voi vizita. Îți poți face o hartă ca să fie totul mai ușor. Ai Amsterdam City Card. Dacă îți dorești să vizitezi cât mai multe locații turistice, acest card este cel mai util pentru tine. Ai gratuitate la toate mijloacele de transport în comun prin GVB, majoritatea intrărilor în muzee sunt gratuite și multe discounturi la magazine. O să las un link în descriere. Prețul cardului diferă în funcție de perioada de valabilitate și este activ atunci când o folosești pentru prima dată. Eu l-am folosit pentru prima dată duminică la prânz și a expirat marți la aceeași oră, pentru că am cumpărat un card valabil 48 de ore. Cazarea. Hostelul este cea mai ieftină cazare pe care o poți alege în Amsterdam și poți să ai norocul să dormi mai mult singur sau să-ți faci noi prieteni. Majoritatea oamenilor sunt bine intenționați și îți poți face noi prieteni cu ușurință. Să călătorești cu mijloacele de transport în comun e foarte simplu. Dacă nu ai cardul Ai Amsterdam, îți poți cumpăra din stațiile de tramvai sau metrou un bilet pentru o oră, mai multe ore sau mai multe zile. Nu uita să folosești cardul atât la intrare cât și la ieșire, iar în cazul autobuzelor să apeși pe butonul de stop înainte de stația la care dorești să cobori, altfel riști ca șoferul să-și continue traseul. Însă nu uita că cel mai simplu și mai plăcut mod în care poți să vezi orașul e la fel ca un olandez, adică pe bicicletă. Și nu uita cel mai important lucru, bicicleta trebuie adusă înapoi. Nu uita să vizitezi arena din Amsterdam. Este stadionul unde joacă Ajax Amsterdam, probabil cea mai cunoscută echipă din Olanda. Găsești o cameră cu tricourile celor mai importanti jucători care au pășit pe această arenă și o alta în care sunt expuse tricourile jucătorilor de la Ajax. Găsești și tricoul românului Răzvan Marin, însă nu este singurul român celebru în Olanda. Where are you from? Romania. Romania. Christian Kivu. Yeah. One more, but now cheering, okay? Locul de unde se dau declarațiile către antrenorul Erik ten Hag și Camera Trofeelor, Ajax fiind o echipă cu numeroase campionate câștigate în Olanda, dar și alte trofee internaționale precum Cupa Campionilor. Nu ai cum să nu vizitezi cea mai faimoasă fabrică de bere din lume. O să vezi cum arătau primele sticle de Heineken, recipientele în care se amestecau ingredientele, cât de rapid are loc procesul de ambalare al sticlelor și în următoarele secunde o să afli rețeta secretă a berii Heineken. It's 95% water, the other 5% of course is alcohol. And water doesn't taste the same all over the world, we all know that. So first, they always purify the water before they use it. Then we have the barley, we take our barley from France. And barley is just a grain. What we do with it is we roast it a little bit. And this gives the golden color to our beer. So the longer you roast the seeds, the darker the beer gets as well. Then we soak the seeds in water until they start to sprout. Because these barley seeds contain natural sugars that we need later on in the process. After that, we separate the liquids from solids, so we don't need the barley anymore, just the liquid that is left, and we call that wort, W-O-R-T. It's just a sugary liquid, and if you want, you can also taste it in the next word as it is. Then we add the hops. We take our hops from Germany and the USA. You can see a picture of the hop plant over here. So this plant can grow up to 8 meters in total, 30 centimeters a day. We don't use the entire plant, we only use the flower, and that's what you can see in here. Because these flowers make sure that the beer gets a little bit of a beer taste and a full hand on top of here. Then the last ingredient that we use is our A yeast. Yeast is a microorganism. You can imagine it being Pac-Man, eating the sugars from the wort, the first step, and turning the sugars into alcohol and carbon dioxide, so the bubbles in the beer. And then the yeast also creates most of the taste of the beer and the fruity smell. So this was a little bit about the 4 ingredients. The next one you'll enter the brew room. Don't forget to try the worts and enjoy. Nu aveam cum să uit de mâncare. Dacă nu ești hotărât ce vrei să mănânci, poți merge la Food Hallen. Găsești o diversitate de magazine cu specific diferit. Clătitele sunt specifice Amsterdamului și un loc bun unde poți să le încerci este The Pancake Bakery. Alte deserturi specifice sunt vafele sau Yeah, the one stroopwafels, yeah. 2 flavors, coffee caramel and honey.
Plăcinta cu mere de la Winkle for Free sau dacă preferi ceva mai deosebit, trebuie să treci pe la Sweet Bowl. Găsești celebre brigadero cu diverse arome și glazuri. Îți recomand să încerci cât mai multe, dar cea mai populară este cea creme brulee. Fast food-ul nu avea cum să nu fie pe listă. Găsești cartofi prăjiți cu diverse sosuri sau Fibo, o rețea foarte populară de magazine. Sunt utile atunci când nu știi ce să faci cu monedele rămase, însă nu exagera. Heringul e o altă mâncare specifică Amsterdamului. Este servit alături de murături și ceapă. O să vezi că olandezii au și simțul umorului, chiar dacă râd mai mult de tine și nu cu tine, dar măcar au sandvișuri bune. Dan doe je mondkapje af, hè? Dan, je kunt ook niet, hè? Ok. Aici doamna îmi spunea că nu pot să mănânc cu mască la gură. Ginul este o băutură tradițională olandeză. Chiar dacă nu ești un fan al băuturilor alcoolice, un shot de Jennifer de la Three Little Bottles nu te va omorâ, mai ales când vis-a-vis poți să servești o foarte bună banana bread. Converting your neighbor. Yeah. It's our national drink. It's distilled grain and it's flavored with juniper. This is the regular one, which is quite strong, 35%. We also have a sweeter one, which is only 20%. So you can choose. This. Yeah. We like full glasses, so we fill it up to the top. When you pick it up now, you will spit it up. So you have to stir first, and then you can take it. It's not a shot, you drink it slow. Ai grijă la podurile mobile, să nu ai noroc pe care l-am avut și eu și să rămâi pe pod în momentul în care acesta trebuie ridicat.
Sper că ți-a plăcut videoul și cel mai important, sper să te și ajute. Nu uita să lași un like dacă ți-a plăcut, să te abonezi dacă nu ai făcut-o deja și să aprinzi clopoțelul.